tuturor, bun venit, stimați doamne profesoare. Inițial vreau să spun bun venit, stimați copii, dar eu mă uit că sunt persoane destul de mature, așa că onorată de audiență, bine ați venit la noi la agenție. Scopul pe care și l-au pus doamne profesoare este nobil, este de a vă proteja pe voi, de a vă aduce cunoștințe necesare în exploatarea instalațiilor electrice și, desigur că, în primul rând, receptoarelor electrice pe care noi le avem acasă. Asta eu v-aș ruga să vă faceți comod. Noi vom avea o discuție colegială, amicală, cum spune Andreea, parte festivă a trecut. Mesajul nostru este un model de a fi sigur că munca pe care o punem zi de zi este încununată cu succes și succesul nostru este bunăstarea generațiilor tinere, cazuri imprevizibile cât mai puține și să avem doar emoții pozitive de la utilizarea corectă, inofensivă a energiei. Și, în special, ne referim astăzi la energie electrică. Eu personal tot sunt tata a doi copii, de aceea, cu mare emoție, voi vorbi în fața voastră astăzi, transmisind mesajul, de fapt, unui grup mult mai larg de copii decât sunteți voi și sper foarte mult ca voi, în laudă sau așa, din curiozitate, dacă întreabă cineva, să le spuneți unde ați fost, ce ați văzut, despre ce ați vorbit, la ce trebuie să atragă atenție, astfel încât să ne pomenim doar cu zâmbet pe față, cu vacanțe frumos petrecute la Bunei, cu surorile și frații care vă sunt lăsați ades în grija voastră și nu exclus că să mai trageți cu ochiul și la acțiunilor celor maturi, pentru că mai au ei griji multe și mai scapă din atenție. Iar voi, fiind tineri, potenți, mai veniți cu, dacă nu cu o obiecție, cu un sfat. Uite, nu este chiar bine să facem așa, pentru că există un pericol. Prezentarea de astăzi, noi am decis să o facem interactivă, să avem, ca pe slide să avem niște postări cu niște desene făcute exact de copii de vârsta voastră, deci nu vom vorbi despre lucruri serioase, cu niște desene făcute de copii și îndoim noi că în asemenea modalitate vom ajunge mai ușor la gândurile voastre, la modalitatea de percepere a informației. Ok, haideți să mergem. Deci, electricitatea poate și să organizeze, să aducă lucruri bune, dar poate și să provoacă o tragedie. Știm toți că curentul electric nu are miros, nu are culoare, dacă la aragaz este scurgere de gaze, miroase. Și înțelege toată lumea. Atunci când există un pericol al curentului electric, cu regret, el nu poate fi perceput prin atenționare. Deci, să simți vreun efect. Deci, dacă a avut loc acțiunea curentului asupra organismului uman, atunci urmările sunt foarte grave. De aceea, noi încercăm să vă formăm cunoștință pentru a evita, în general, contactul cu curentul electric. Curentul electric trebuie să fie folosit doar în scopuri productive în viața de zi cu zi, în receptoarele care le utilizăm și nici de cum să nu avem o interacțiune directă a organismului omenesc cu curentul. Bine. Primul slide este unul mai încărcat, după care mergem în transmisiune mult mai distractivă. Energia electrică este pe larg utilizată, este un produs indispensabil pentru omenie în toate domeniile, în industrie, în medicină, în construcție, tehnologii informaționale, în viața de zi cu zi, reprezentând un element de bază al umanității. Deci, dacă noi ne uităm în jur, practic, peste tot suntem înconjurați de receptoare electrice. Și acasă, și la școală aveți tablă interactivă, aveți aparat care emite doze cu apă, cooler, proiectoare, calculatoare, prize, deci uscătoare de mâini. Unii nu ne-am înconjurat, ne mai vorbim de la magazine, în parcuri de distracție,
Oriunde unde noi ne întoarcem, unde am aruncat privire, oricum vedem câte oareciători care utilizează energie electrică. De ce? Noi fără energie electrică nu mai putem exista. Sunt foarte multe procese și mult mai serioase, ca activități de gestionare a fluxurilor în diferite întreprinderi, funcționarea magazinelor, vedeți că la magazin mai puțin la neachit cu bani, mai mult cu cardul. Vedem că fără un telefon mobil încărcat ne este mai greu în ziua de astăzi, pentru că avem deprinderi. De aceea, energia electrică a luat, cred că, cel mai important loc în viața noastră și de aceea trebuie să atragem și o atenție corespunzătoare. Totodată, pe lângă toate aceste beneficii, energia electrică nu trebuie să uitați că este un produs foarte periculos pentru sănătatea omului. Securitatea electrică este un ansamblu de măsuri organizatorice și tehnice care asigură protecția oamenilor contra acțiunii periculoase a curentului electric, a arcului electric, câmpului electromagnetic și curenților. Deci, curentul electric, arcul electric, toată lumea știe ce înseamnă arcul electric, da? Arcul electric este descărcarea, prescânteia a curentului electric în aer. Elementar. Cred că toată lumea a văzut un fulger. Da? Cred că acela poate fi calificat ca un arc electric de dimensiuni foarte mari. Același lucru se întâmplă și în instalațiile electrice. Problema asigurării securității a populației este una foarte actuală, inclusiv și prin prestația noastră față de voi. După cum a spus colega mea Galina, am face diferite acțiuni de propagare a măsurilor de securitate, inclusiv și prin metode mai interactive, cu un curs de desen, de exemplu, și aici vedeți că pe copilă a fost premiul întâi pentru un desen care a fost elaborat de un copil. Cifrele sunt multe, voi nu le veți memoriza, dar vă voi atrage atenție la primele două rânduri. Deci, tensiune, instalații electrice și distanța minimă admisibilă. Până la ce distanță ne putem apropia de o instalație electrică, în așa fel că să nu fim supuși unui pericol. Și atunci vorbim despre două nivele de tensiune. Noi avem nivelul de tensiune 220 de volți, cei care vedem toate prizele, practic în toate prizele de acasă, cea mic fibrător, telefonul, încărcătorul de la telefonul mobil, televizorul, toate sunt utilizate la tensiune de 220 kV. Unele receptoare mai sofisticate, mai complicate, mai voluminoase, mai energofage sunt alimentate din prize 380 de volți. Acele 380 de volți, ele au 4 găurele de obicei, da? Asta care cu 220, doar 2 găurele. Prizele pe care le dăm voi acasă, toată lumea cunoaște. Deci, uitați-vă, distanța minimă admisibilă pentru prizele astea electrice, care le avem mai acasă, ea nu este una reglementată. Deci, este reglementată, să spunem, până la atingere. Deci, nu este voie să ne atingem de interiorul prizei, de părțile active, de elementele cele de metal. Dar, totodată, noi avem și linii electrice aeriene. Astea pe care le vedem pe afară. Stâlpi, sârme, prin care sunt alimentate iluminatul stradal, casele de locuit. Probabil când ați fost la Bunei la țară, ați văzut pe lângă marginea drumului, pe lângă poartă, pe lângă gard, sunt linii electrice aeriene. Iar acolo este pericolul mult mai mare. Pentru că ele, pericolul, sunt de o tensiune mai mare de 220 de volți, ele sunt pericolul de 380 de volți și mai mari, și respectiv, chiar dacă se întâmplă o situație când suntem nevoiți din diferite motive să ne apropiem de aceste conductoare, trebuie să țineți minte că 60 de centimetri este distanța admisibilă, până unde vă puteți apropia fără pericol. Dar eu și colegii mei vă recomandam, în general, să nu vă apropiați de ele. Nici la 1 metru, nici la 3, nici la 5. Atunci când aveți nevoie de, nu știu, diferite situații, a căzut o minge, să atârnă nu știu ce, ori niște fructe într-un pom care sunt în apropiere, nu vă spuneți riscul. Spuneți un următor, de ce aveți nevoie și atunci se va rezolva întrebarea. Dar nu încercați să vă atingeți,
sau să vă apropiați prea mult de liniile acestei legi. Ele sunt foarte periculoase. Ele sunt periculoase când sunt integre, când sunt întregi. Și sunt și mai periculoase atunci când avem o furtună, diferite situații, când se rupe vreun conductor. Și atunci, dacă mai ales în nemijlocită apropiere de niște pomi, niște arbuști, noi nici nu putem să observăm că poate printre crengile acestui copac, om, atârnă un fir ceva necunoscut, periculos, de care voi puteți să vă atingeți fără a observa. Deci, acum vom ajunge la niște slide-uri cu niște imagini cu linii electrice relene. Sugestia noastră este, în general, să evitați la maximum să vă apropieți de ele, nemai vorbind de atingere. Iată aici avem câteva desene și tematica acestor desene, acestor ilustrații, este pericolul umidității. Da? Umiditatea este un factor care sporește pericolul curentul electric. Și vedem primul desen, din stânga, avem pe un om care suferă un șoc electric pentru că în condiții de umiditate sporită, fiind într-o încăpere sanitară de baie, prin preajma lui cu apă, umiditate multă, s-a atins de priză și, respectiv, există pericolul de a fi electrocutat. În cazul dat, el sărmanul cam asta suportă. În celălalt desen vedem interacțiunea unei domnișoare cu apă la laboar și, totodată, interacționează cu o instalație electrică, cu un corp de iluminat, încercând, nu știu ce, să atingă. Deci există pericol foarte mare. Dacă ați observat în textul care este scris deasupra, în partea sus, cu roșu scrie, este interzis. Deci este interzis utilizarea receptoarelor electrice în condiții de umiditate sporită. Și asta nu înseamnă că este doar încăpere de baie sau cea de bucătărie. În general, orice interacțiune a unui mediu umed cu instalații electrice este periculos pentru viața omului. Este interzis atingerea nemijlocită cu mâinile ude de corpurile de iluminat și aparatele electrocasnice. Deci, mâinile uscate atunci când ne atingem de un fermător sau de alte receptoare electrice pe care noi le avem în preajma noastră. Categoric să nu fiți cu mâinile ude sau dacă ați observat de o parte de apă în apropierea acestor receptoare, nu vă atingeți de ele, pentru că există pericol de electrocutare. Așa. Tot pe subiectul umidității, vedeți că receptoare avem multe și este important ca fiecare de noi să-și facă o toaletă, o igienă corespunzătoare. Doar că receptoarele care sunt utilizate în condiții de baie ades, este necesar să fie utilizată în afara acestor încăperi. Deci există pericolul de a scăpa accidental în cadă coață, în laboar, a unor receptoare care sunt utilizate, sunt în acțiune, în priză, sub tensiune și atunci se pot întâmpla situații foarte dramatice. Receptoarelor electrocasnice, conductoarelor electrice sau prizelor electrice defectate. Se mai întâmplă că ele sunt și defectate. Carcasă, întrerupătorului din sapren de lumină sau a prizelor electrice. Mai crapă, se mai deteriorează. Dacă este defect, nu încercați să conectați în ele nimic categoric. Pentru că există pericol să vă atingeți de careva părți sub tensiune, dezbolite fără izolație. Și atunci, cu regret, există riscul să aveți un șoc electric, să fiți electrocutați. De ce, dacă o instalație este deteriorată, o priză, un întrerupător, o fișă sau fug, cum spune alții, de a pune priză, evitați să le utilizați. Aici avem un desen foarte complex, cu mai multe tematici și iarăși, dacă revenim mai sus la partea textuală, vedem că iarăși apare cuvântul. Este interzisă utilizarea receptoarelor electrocasnice, conductoarelor electrice sau prizelor electrice defectate. Și vom repeta de câte ori este nevoie important ca acest mesaj să fie auzit de voi. Și vedeți diferite desene. Iată, pe desenul mai mare, în partea stângă sus, avem o mână cu
un conductor cu izolație defectată. Evident că acolo există pericol iminent de electrocutare. Vedem și jos un robinet cu mâinile și în nemijlocită apropiere de robinet un uscător de păr. Scopul nostru este ca să ajungem la voi cu mesajul că să nu utilizați receptoarele electrice atunci când ele sunt defectate. Ele sunt periculoase și pericolul acesta nu poate fi evitat. Curentul electric numeroase nu are temperatură ca voi să percepeți, să vă dați seama că acolo nu este, decât atenția voastră vizuală asupra integrității acestor echipamente. În cazul când o persoană vine în contact cu un conductor electric aflat sub tensiune, nu atingeți echipamentul, cablul de alimentare sau persoană. Se întâmplă uneori că cineva poate să fie sub acțiunea curentului electric. În acest caz, nu vă atingeți de acel persoană, pentru că imediat nimeriți și voi sub potențial periculos. Păstrați-vă calmul și încercați să deconectați acel receptor care provoacă un șoc electric cuiva. Deci, sursa de alimentare. Care este priza? Scoateți din priză atunci când vedeți un pericol, când vedeți o situație neobișnuită, care nu se încadrează în normalitate. Iată de exemplu despre priză de viață și vedeți că avem diferite situații. Nu exclud cineva a văzut și în realitate așa ceva. Nu încercați să le utilizați. Ele sunt periculoase, ele sunt cu defecțiune și sunt imprevizibile. Ele pot afecta direct sănătatea voastră. Și dacă ați observat, neapărat, nu este doar suficient ca voi să nu vă atingeți, dar anunțați și la toți ceilalți care vedeți în jur să fie atenți să nu interacționeze cu echipamentele de genul dat în defectare. Așa, și noi vedem, iarăși cu roșu spus, că este interzisă conectarea mai multor receptoare simultan în aceeași priză electrică. De ce este interzis? Pentru că prizele electrice se supra-solicită, se supra-încălzesc și atunci pot avea defecțiuni. Inclusiv și pot să apară și riscul de a se aprinde aceste prize electrice și să generează niște focare de incendii. De ce nu încercați să puneți toate receptoarele într-o singură priză sau într-un singur receptor? Prin mai multe, știți, sunt echipamente care bifurchează sau chiar permit de a conecta 3 fișe într-o priză. Nu încercați să puneți foarte mare sarcină într-o priză, pentru că ele sunt prevăzute pentru 1, maxim 2 receptoare. Pentru că ele au o limită admisibilă de funcționare, după care se începe autodeteriora. Și devin periculoase, iată, se transformă ca un asta. Asta este o consecință. Una dintre consecințe. Iarăși vedem, nu supraîncărcați prizele. Vedeți, pe desene avem și un lăptor, și un fermator electric, și un cusper, și nu știu ce, și telefon, și lampă, toate într-o priză. Încercați să evitați. Și ce vă spuneam, ce se întâmplă atunci când supra-solicităm o priză electrică? Pe desenul din partea dreaptă, vedem că s-a aprins. Și respectiv apare o situație de incendiu. Deci, conectarea mai multor receptoare electrice simultan în aceeași priză este interzisă. Și încercați să nu uitați chestiile astea. Mai bine faceți unele lucruri de rând decât toată dată, dar în condiții de pericol. Așa. Noi, și eu am fost copil și colegii mei, am fost copii și eram foarte curioși. Bine, suntem curioși acum, dar avem alte curiozități mai mature. Copiii însă sunt foarte ingenioși, curioși și permanent caută diferite noutăți, să vadă din ce alcătuit, din ce este compus, ce are înăuntru, ce are în spate, după carcasă. De aceea, evitați să desfaceți
receptoarele electrice, să interveniți în prizele electrice, în întrerupătoarele electrice. Nu încercați să introduceți diferite pixuri, sârme, scobituri, sau să scoateți capacele să vedeți ce este acolo. Eu vă asigur că acolo nu este nimic interesant. Acolo nu este nimic interesant, doar pericol pentru viața voastră. Și noi avem ca scop ca să ne păstrăm integri, ca ele să aibă aceste capacități de protecție, dar nu invers să le scoatem, din curiozitate să vedem ce este acolo. Acolo sunt două conductoare care aduc pericol pentru viața omului. Eu vă spun, nu aveți și căutat, dacă nu mă credeți, puteți cumva să veniți într-o zi și vă arăt o priză, că nu este nimic interesant. De aceea, îndemnul nostru este ca dumneavoastră să nu interveniți acolo. Și atunci când vedeți cineva, poate de o vârstă mai mică, din curiozitate, încearcă să bage un pix acolo în priză aceea, sau o furculiță, diferite elemente care sunt la îndemână copiilor, încercați să evitați, să le atrageți atenție, că este interzis, pentru că pot fi electrocutați. Da, mai avem niște desene. În partea dreaptă vedem că o șurubelniță sau ceva de genul care înseamnă clar că o șurubelniță este foarte curios băiat, să vadă ce este în priza aceea. De aceea, în desenul mai mare, vedem cu o mășoară, cu o furculiță, încearcă să vadă ce are dos strălucel. Dar el are un filament care se încălzește, prăjește până, dar prin filamentul acela curge curent electric. Deci e categoric este interzis de a interveni în părțile active nemijlocit în construcția receptoarelor. Și ați văzut că colegul sau prietenul fetiței, imediat cum a văzut că fetița a introdus furculița în tostul acela, a scos din priză receptorul. Ceea ce vorbea la interior. Dacă ați văzut că cineva intervine sau apar diferite riscuri, situații de risc, deconectați de la curent electric și scoateți din priză. Nu cred că la o vârstă atât de fragilă este prea curios ce este priză. Nici nu înțelege ce este priză aceea. Voi deja sunteți destul de maturi și înțelegeți. De aceea, atunci aveți cineva în grija voastră, aveți grijă și de ele. Să nu reacționeze cu prizele receptoarele electrice. Totodată am spus că curentul electric poate fi și o sursă de incendiu. Deci este interzis să lăsați fără supraveghere receptoarele electrice în funcțiune. De exemplu, felul de călcat să lăsați și să plecați de acasă. Încălzitor, o aeroternă, uscător de păr, părușoarele mai îndreaptă părul, să fac coafură, încercați să nu le lăsați fără supraveghere, conectate. Pentru că situațiile pot fi diferite, inclusiv să apară și situații de incendiu. Și chiar dacă ați observat că undeva iese fum sau este un număr specific incendiului sau de apariție unui incendiu, evident, apelați oricând la 112, chiar dacă v-a părut. Nu ați văzut, dar simțiți miros, telefonați. Vor veni cei mături și vor vedea dacă există pericol sau nu. Uneori nu poate fi văzut acest pericol cu ochiul liber. Deci el poate fi în interiorul unui receptor, ori după mobilă, unele prize sunt ades poziționate după dulapuri și voi nu aveți acces să vedeți ce se întâmplă, dar dacă simțiți miros de foc, de fum, neapărat apelați serviciul 112. El poate fi apelat de orice telefon, chiar dacă nu sunt bani în cont. Oricând apelați la 112 și vă va răspunde un operator care vă va veni în ajutor. Respectiv, voi trebuie să comunicați despre problemă, unde vă aflați, ce ați văzut, care este pericolul. Și să așteptați, să nu interveniți. Așa. Măsuri de securitate în raport cu rețelele electrice de distribuție. Rețelele electrice de distribuție sunt conductoarele și stâlpii care le vedeți în față, în care curge curent electric și ne alimentează nouă casele și diferite imobile. Mai vine perioada estivală, mergeți în vacanță și cineva din voi, eu sunt sigur că cineva din voi sau
dacă a fost, ori dacă nu a fost, va fi tentat de a merge la pescuit și atunci trebuie să fiți foarte prudenți ca în timpul pescuitului să nu vă spuneți riscului atunci când pe malul Iazului sau Băbacului sunt linii electrice. Noi am avut cazuri foarte tragice unde s-a întâmplat electrocutare când a fost aruncată undița peste conductoarele linii electrice. Am avut caz când s-a atins cu undița de conductoarele electrice și atunci persoana a fost electrocutată. Este foarte important să nu pescuiți, să nu vă aranjați locuri de picnic sub conductoarele linii electrice. Până la urmă sunt niște instalații care pot și să se defecteze. Pe de materialul ați nu din text, nu e conductor. Adevărat, dar dacă el a fost în apă și este acoperit cu apă, atunci el devine conductor și devine periculos. Așa. Deci, nu încercați a căuta explicații, dar dacă ar face, ce s-ar întâmpla? Încercați în general să evitați chestiile astea. Eu încă o dată vă spun, nu știu, probabil de 10 ori și dacă să vă spun de 100 de ori n-am să o găsesc. Curentul electric este foarte periculos, el nu creează pe nimeni. Și este prea târziu deja, după ce a avut loc acțiunea lui. Nu mai ai timp să te gândești pe iață, pe uscat, conduci curent, nu conduci. S-a întâmplat. Este prea târziu deja. Dar ca să nu se întâmplă chestiile astea, trebuie să fim precauți. Să nu încercăm, să nu fim atât de curioși. Ce mai este necesar? Dacă vă spun de atâtea ori că este periculos. Atât. Iată, avem situații când merg în diferite excursii, turism, când amenajează corturi, mai prăjesc frigărui, organizează meci de fotbal sau volei în aer liber. Este foarte important ca aceste locuri de recreere, de agrement, să nu fie în preajma liniilor electrice sau nemijlocit sub liniile aceste electrice. Ele se pot defecta, pot să se rupă în orice caz. Poate să cadă vreo creangă de copac și defectează, să se rupă, să se nimerească jos, în mijlocit apropiere sau chiar peste voi. De ce? Dacă ați văzut o linie electrică, poziționați-vă activitățile dumneavoastră de distractive de fotbal, de frigărui, de picnic, mai la o distanță cât mai departe posibil de aceste linii electrice. Iată, exemplu, în partea dreaptă, un pescar atinge accidental cu undița un conductor al liniei electrice aeriene. Și dacă apare arcul electric, acele scântei pe care vă întrebam dacă știți ce înseamnă are. Și nemijlocit, această persoană, evident că este supus riscului și este electrocutat. Ca regulă, electrocutările acestea nu sunt încurșite, ele își lasă amprentă foarte gravă asupra sănătății omului. Să vă atenționeze, să vă trezească atenția despre pericol. Deci tabloul electric, atenție pericol, pericol de electrocutare. Deci aceste indicatoare sunt caracteristici instalațiilor electrice și acolo, în locurile unde sunt ele pozate, trebuie să vă trezească atenția că există pericol iminent pentru viața și sănătatea voastră. În caz că ați observat situații dintre cele care am discutat noi astăzi, sau oricare alte situație care dumneavoastră considerați că este un pericol, telefonați 112 sau 43111, este numărul de telefon al operatorului de distribuție, Premier Energy, cum îi spuneam toată lumea cândva Uniunea Fenoasă, așa, ei sunt cei responsabili. Telefonați sau în partea de nord a Republicii la 231 53100. Că ați fost, vă invităm să mai veniți, avem deschidere, stăm banii cu voi pe diferite teme.
titular.